Bună ziua tuturor și bine v-am găsit pe cei din zodia Gemeni sau cu ascendentul în zodia Gemeni. O să vă rog să vă gândiți la o situație din viața voastră la care așteptați un răspuns. Și să vedem ce ne va spune această roată. Mai apoi, după, vom face și etalare cu cărțile de tarot. Și vom afla și planul iubirii, sănătății, carierei, finanțelor și așa mai departe. Dar o să vă las câteva momente să vă gândiți la o anumită situație și să vedem ce ne răspunde această roată. Sper că v-ați gândit. Sper că v-ați gândit la situație, iar acum o să vă spun răspunsul acestei hărți și anume răspunsul este: dacă te gândești să renunți la principiile tale pentru a realiza ceva, ai dreptate. Asta te va aduce mai aproape de obiectiv. Dacă întrebarea ta este despre ajungerea la un compromis sau despre rezolvarea unui conflict, flexibilitatea și concesiile vor fi de mare ajutor pentru succes în această lună iulie. Ceea ce îți dorești este pe cale să se împlinească. Și mai avem și pe această parte. Această parte din hartă îți spune: acordă prioritate familiei și copiilor tăi, acordă atenție nevoilor lor, dăruiește cu generozitate și de bunăvoie unui membru al familiei. Cam astea au fost răspunsurile la situația voastră. Hai să vedem și etalarea în tarot ce ne spune. Hai să vedem etalarea în tarot pentru voi, cei din zodia Gemeni, în luna iulie. Mai extrag o carte. Ok. În această lună iulie, voi dispuneți de o energie dominantă. Va trebui să treceți la acțiune determinată, recunoaștere și chiar afirmare personală, dar și manifestare. Această carte vorbește despre autocontrol, determinare și victorie asupra obstacolelor. E momentul în care îți iei viața în mâini, conduci cu voință clară și nu mai accepți amânări sau influențe externe. Nu mai este timp să aștepți salvatori, pentru că de această dată tu ești propriul tău conducător, fiecare pas curajos pe care îl vei face contează. Vei avea într-adevăr recunoaștere profesională sau sprijin în proiecte. E posibil să lucrezi la ceva important, să primești ajutor sau să ți se confirme valoarea în această lună iulie. Însă vei fi provocat să nu-ți subestimezi contribuția dacă cineva se folosește de ideile, energia sau loialitatea ta fără să recunoască. E timpul să pui limite. Ai toate instrumentele în fața ta, abilități, resurse, carismă, ai o minte ascuțită, așa că în această lună iulie poți manifesta tot ceea ce îți dorești. În această lună iulie ești văzut ca un leadership, cu viziune, hotărâre și pasiune. Poate fi o persoană cu influență în viața ta sau o chemare să îți asumi autoritatea ta interioară. Dacă ești într-o relație, întreabă-te dacă persoana de lângă tine te inspiră sau te domină subtil, dacă se impune cu integritate sau te face să simți că trebuie să îl sau să o urmezi. Hai să vedem din punct de vedere al iubirii pentru voi în luna iulie. Din punct de vedere al iubirii.
Aceste cărți te fac să te gândești că ești sau poate că ai fost într-o relație unde simți că totul se mișcă prea repede sau te copleșește pur și simplu ritmul schimbărilor care vin în această conexiune, suferi în tăcere cu nopți nedormite, anxietate și chiar gânduri compulsive. Ai avut răbdare peste limită, ți-ai îmblânzit reacțiile, ai fost puternic sau puternică într-un mod destul de epuizant. Și cel mai dureros, ai fost nevoit sau nevoită să te suspendezi de propria viață, așteptând schimbări, înțelegeri sau maturizări de la un partener sau parteneră care nu a venit la tine cu respectul și claritatea pe care le meriți. Dar, totodată, bineînțeles că această situație poate să fie și invers, adică voi să fiți cele care nu ați dat dovadă de înțelegere sau maturizare în relație, iar acum a venit momentul să dați dovadă de această asumare și maturizare în relație. Aici chiar urmează ca niște mesaje și gesturi să vină destul de brusc sau chiar voi să faceți aceste mesaje și gesturi, doar că un pic de atenție, că ele sunt destul de haotice, dar aceste mesaje nu creează stabilitate. Așa că un pic de atenție cum faceți aceste mesaje. Hai să vedem din punct de vedere al carierei în luna iulie pentru voi. Din punct de vedere al carierei. Din punct de vedere al carierei, văd că stați destul de bine, pentru că aveți ceva stabil din punct de vedere al carierei, aveți control asupra carierei. Pare să fie o muncă destul de stabilă și pe lângă asta este posibil să mai primiți încă o ofertă, dar este o ofertă care un pic trebuie să păstrați un echilibru. De ce? Pentru că este o ofertă destul de tentantă și cumva ați dori să le faceți pe amândouă, doar că un pic de atenție pentru că s-ar putea să neglijați una dintre ele mai apoi. Da? Deci un pic de grijă. Hai să vedem pe planul sănătății cum va fi luna iulie pentru voi. Planul sănătății. Aici, în această etalare, nu vorbim doar despre sănătatea corpului fizic, este despre vindecarea unei răni emoționale adânci care s-a infiltrat în corp, în hormonii tăi, în respirația ta, în ritmul tău interior. Și poate, cel mai dur adevăr, inima ta frântă îți afectează sănătatea fizică. Ai atins un punct de final, un ciclu încheiat, este timpul să închizi definitiv o etapă care a contribuit la dezechilibru. Acest final nu trebuie doar acceptat mental, ci și integrat fizic, printr-o detoxifiere, o nouă rutină, o rupere de obiceiuri care te țin prins sau prinsă în trecut. Văd că aici, în această lună iulie, vorbim despre o durere emoțională profundă, inimă rănită, poate chiar trădare, dezamăgire cronică. Această carte ne arată că inima ta suferă nu doar simbolic, ci literal, sistemul nervos, ritmul cardiac, tensiunea, somnul, digestia, toate pot fi afectate de trauma emoțională. Ai nevoie urgentă de pauză, liniște, izolare, vindecare, fără telefon, fără oameni care cer, fără explicații. Ai nevoie de regenerare prin repaus, dar nu orice fel, ci una în care îți onorezi rănile și nu le mai ignori. Dacă nu ți iei timp acum, corpul tău va face pentru tine prin epuizare, imunitate scăzută sau chiar afecțiuni cronice. Fie că e vorba despre sănătatea hormonală, digestivă, sexuală sau legată de relația ta cu propriul corp, această carte te cheamă să-ți iubești corpul ca pe o zeitate.
Vei lua decizii importante pentru sănătatea ta în această lună iulie, care vin din alegeri aliniate cu sufletul. Poate o relație te-a rupt de tine, poate ai făcut compromisuri sau ți-au întors corpul împotriva propriei tale ființe. Acum e timpul să îți alegi sănătatea. Hai să vedem și din punct de vedere financiar cum va fi luna iulie pentru voi. Este o lună iulie destul de bună și pe plan financiar, dar voi vă veți simți destul de dezechilibrați, chiar dacă sunt finanțe care intră la voi în buzunar, se pare că nu vă mulțumește pe deplin. Poate aveți niște cheltuieli în plus sau ceva de această natură și rămâneți la final de lună cu mai puțin bani. Banii vin, nu se pune problema, doar că cumva stați voi cu frica că nu vă ajung, că nu vă descurcați și așa mai departe. Aici sunt destul de multe frici legate de partea financiară. Bun, cam astea au fost informațiile și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o lună iulie cât mai minunată. La revedere!